Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne jucăm Standoff 2 alături de asasinul Andrei. Ne luăm ăsta. Cred că jucăm. Da, am luat cu cuțitul. Cred că jucăm 1 mare versus 1. Că nu am vorbit cu el. I-am dat invite, după aia s-a scos. Gata, i-am dat mare cap. Diba. Știu că el vine mit, păi da. Da. Mamă, 30 i-am dat. 30. Cât i-am dat, mă? 50. Acum nu am nimic. Pe ăsta nu mă lasă să trag. Mare cap i-am luat, mare cap. Să iau pistol. Mamă, ce pistol mișto are. Fraierul. Mamă, ce mișto e. Și l-a cumpărat fraierul. Așteptăm să vină. Sau unde o fi? Cred că în bază nu e nici în bază, ești de mă? Tu fi. Îl văzui, nu trag. Gata, îl văzui, îl văzui. Îl văzui. Gata. Ce mișto e pistolul ăsta lui. Nu ia Deagle-ul că mă face praf cu Deagle-ul. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Cred că ăsta e mid. Asta e în B. Dacă nu e în A. Asta e în B. A, m-a luat. Aolo. Momentul ăsta. Hai să ne zicem poartă. Nu, mă, deja e apartamente. Aolo, aute, bă, acau și l-a luat. Bine, dar acum. Gata, tactica lui MB. Luăm click, știam că să-mi iau și-o de-asta. Hai dau un mare flash în ochi. Mamă. Gata,
Unde caut frumos? Gata, mă. Mă să-mi ia niște de-astea, că-mi trebuie. Stăm așa. Ia uite ce skin are pe siringă. Gata. Acum așa că sunt mereu acolo, da? Asta e ce fac eu pe el. Mi-a dat mare feș în ochi. Ia mare fle. Adică mare cap, cred că i-am dat. Mare cap i-am dat. Ne luăm revanșa, băieți. 3-2. Să face cam de râs. Andreuț. Ne băgăm cu alea așa la locul nostru. Mama, m-a luat acum, n-a ce să fac, gata, m-a luat 3-3. Mă știe fraierul unde sunt. Mă știe. Asta că acum mă duc acolo. Nu știu unde vine. Opa. Mă, dacă nu aveam, dacă nu mă băgam o perte să-l luam. Mă vine mie. Gata, l-am văzut. Cât i-am dat, mă? Mamă. 84 i-am dat. Ce prost sunt. Ia uite, mă, l-am părăr. Puh! Ce prost sunt. Nu mi-am luat nimic. Eu. Da, dar mi-am luat din viață, după aia are părar, cred că ar fa repede. Gata, îl văzui. Să fii dus înapoi în apartament. Da, mă. Eu, când a sărit, mă, ăla? What? Bă, nu pot să-mi iau și... Nu mă dă vesta. E unde ăsta? Da. Ne băgăm. Vine. Mamă, ce am ratat! Ne mutăm la... Ailalți. Mă duc apartament de că...
Mamă, cât i-am dat, mă? 22. A făcut bugul, bă. Da, pe ele. Mamă, cred că trebuie în bătaie ca lumea. Păi mi-a dat flash în ochi. Unde m-am dus, e bine. Eu pe la spate. Ce mă? M-am luat cu pistol, mamă, 69 i-am dat, 69, 69. Să-mi iau pe asta. Că ne bate. Tot pe acolo ne ducem. Mamă, gata, ne bate. Ne bate, gata. Să-mi iau o siringă, nu-mi iau. Mă de asta. Să-mi iau. Să-mi iau. Sau smoke. Na, cred că ne bate. Gata, ne-a bătut. 24 i-am dat, 24 i-am dat. Și cam asta a fost și acest clip. Nu uitați să apăsați și voi butonul și de like, de subscribe. Eu am fost Ștefan Sădoi și ne vedem într-un alt episod. Pa, pa!